facem așa un vlog de încălzire, acum ce s-a petrecut înainte, imediat după Paște, ca mai apoi să facem un vlog foarte mișto cu tot sistemul electric de aici din Dubă. Deci, vizionare plăcută. Un vlog așa de încălzire, atenție, cu ce am mai făcut pe aici, ne-am filmat așa ni. Drept este că în orășelul ăsta numit Huedin nu prea ai ce să faci. Dar vă dau eu o soluție să nu vă plictisiți. Întâi puteți da like și un subscribe la acest canal ca să vedeți și voi ce se mai întâmplă pe aici. Noi vom opri lucru la Dubă, ceea ce facem noi în mod obișnuit. În schimb, am ieșit la curățenie și nu doar în suflet, că vom face și toată curtea, de aici și intrarea. Așa că vă rog, nu mai stați cu mâna pe telecomandă, ieșiți afară că e soare și frumos și faceți curățenie. Cred că am dat vreo 30-40 de minute la mătură, nu a fost așa rău. Acum am simt brațele, mă simt așa un pic mai mult puternic, nu trebuie să mă mai duc la sală. Am făcut câteva grămăjoare, una aici, una un pic mai încolo, ne am curățat aici și la punctul gospodăresc, că una aici, aici ai de înțeles că nu, ăsta de la lemne. Jap, da? Deci vreo cam 30-40 de minute, acum voi face curtea. O să mut Duba înapoi și dăm în curte. Antrena de măturat pacii intrarea. E altceva. Altceva, tati. Vreau să vă zic că e mai grea mătura cu camera montată. Am băgat atât curtea, altceva. Altfel îți vine. Altfel mă simt și eu. Am primit un sfat pe YouTube ca să nu mă mai uit la telefon, așa, cât timp filmez și să mă uit în cameră. Camera asta are o setare de poți să vezi, deci aici sus e camera și jos undeva e un ecran pe care poți să-l vezi non-stop. Deci acum ochii mei se uită în cameră, acum se uită la ecran. Cred că o să rămân așa și o să mă verific în cameră direct, fără să mă mai uit în telefon, că nu conectăm, dacă nu ne uităm unul la altul. Salutare de aici din Dubă. După cum vedeți, o mică schimbare față de vlogul trecut. Am adus niște lucruri aici de le-am plantat, pe unde pot să fie montate ele. Întâi și întâi vreau să mulțumesc celor doi care mi-au zis să renunț, să mă mai verific în telefon, deci să vorbesc așa la telefon. Asta e unul. Doi, după cum vedeți aici în Dubă, stă felul de chestii adunate. Ăștia sunt toți consumatorii, bună parte din consumatorii electrici. Următoarea fază, după ce mai prind câteva lemne pe aici, pe acolo, alea nu le mai filmez, îi să facem instalația electrică. Îmi dă un pic bătăi de cap. Pentru că
Sunt multe, practic e o casă pe roți. E o casă pe roți, efectiv. Și atunci trebuie să fiu foarte atent, odată pusă instalația electrică și vii cu izolația peste ea, cam nu prea ai ce să-i mai faci. Știi? Deci trebuie să o faci din prima și bine. Și azi facem lista consumatorilor electrici. Motivul pentru care le-am adus în Dubai să vizualizez un pic. De exemplu, aici la bucătărie, unde o să vină bucătăria, să vă arăt, o să am și poftă la cafeluță, o să am frigiderul, aragazul, ăsta jos e vebastou, e încălzitorul, ăsta încă nu sunt sigur că îl voi pune aici, dar aici, de exemplu, la bucătărie, da? De ce ai tu nevoie când gătești? Ai nevoie de aragaz și de, nu, să faci cafeluța, dar nu m-am gândit, până n-am pus aragazul și am gătit în vlogul trecut, nu m-am gândit că o să-mi trebuiască lumina aici, care să-mi bată fix în oală. Deci undeva aici sus, unde o să fie dulapul, o să pun ăsta, exemplu, de la prietenul meu Lidl, banda asta de LED. Eu nu sunt neapărat fan RGBD-ul ăsta de culori, dar un LED aici consumă puțin, e ok, merge. No. La toaletă, de exemplu, o să avem toaleta. Ce consumatori electrici o să avem în toaletă? Păi întâi un LED, o lumină, că nu poți să faci duș pentru întuneric. O să fie motorașul ăsta de ventilator, care cred că e pe 12 sau pe 22. E pe 220 de wați. O să vină sus montat. Deci o să am motorul, LED-ul, chestia asta, indicatorul de apă, volumul de apă, care o să vină undeva aici, aici, în zona asta, o să vină controlul de la controlul mașinii, efectiv. Cât apă ai, cât curent ai, deci control panel, ca să zic așa, pe peretele de la duș. Aici, dușul o să fie cu hidroizolație în interior, deci nu să vină problema de apă. Ok. Aici o să am, ăsta e un cablu de degivrare pe care îl voi monta, ăsta e de 220, văd. Îl voi monta pe bazinul de apă gri de sub dubă, că dacă mă duc și stau la munte și o să coboare temperatura sub 0 grade, ăsta nu permite să înghețe apa, da? Și e și auto, deci nu îi faci nimic, pur și simplu îl legi și nu-ți îngheață apa. Ok. Ce mai avem aici? Jos? Aici o să vină chiuveta, asta e chiuveta, o să vă explic și ce șmecherie fac la chiuvetă. Aici o să vină un mic blat cu chiuveta, care o să fie sub blat. Biroul meu, unde o să am televizor, calculator, boxe, etc. Și aici o să-mi trebuiască o lumină când, ce știu, mă pun să tai o legumă. O să am două blaturi, practic, că mă desparte ăsta nitul, zi, dușul. Ok, ce mai avem? Aici o să fie scaunul, aici sub chiuvetă o să am boiler de 15 litri. Boilerul ăsta de 15 litri o să fie controlat din aplicație. Sunt niște prize pe care o priză de asta smart, o bagi în priză și prin aia alimentezi ce ai de alimentat, boiler și așa mai departe. Ei bine, aia o poți controla din aplicație și nu e necesar să ai boilerul tot timpul în priză, să-ți consume din baterie. Și atunci pornești și oprești boilerul din aplicație, nu trebuie să stai după el. Și nu tot timpul o să avem nevoie de apă caldă, că probabil noi când o să călătorim când e vreme bună afară, nu neapărat când e frig. Și nu, o să trebuiască la duș, la spălat vase nu cred că o să fie necesar cât a avea apa, temperatura cu apa aia o să o spălăm. Ok, nebun. Aici sus, deasupra mea,
o să vină ventilatorul. Pe lângă alarma de fum și dioxid, avem alarma de gaz, care asta merge la rețea. Ăsta e pe baterii, alarma de gaz e la rețea. Ok, asta cred că e de, să vedem, da, la 220. Ok, vă zic așa în mare și după aia fac un timelapse. Aici avem bazinul de apă, bazinul de apă care are o pompă. Pompa asta trebuie alimentată și ea. Pompa merge cu 12V, parcă. Să văd, da, 12V, sper că se vede. Mai avem și alte file de tras, nu neapărat de curent electric. Asta indică nivelul apei din bazinul de apă proaspătă. Bate un pic vântul aici. Ok, care bazinul de apă proaspătă are un ceas. Cel voi monta la nivelul ăsta, aici în peretele dușului, și îmi va zice câtă apă proaspătă mai am în duș. E un challenge aici la duș, că trebuie să și intri la duș, să așa niște pereți, dar s-a și blaturi de o parte și de alta. Salutare din Dubă! Sper că ați avut niște sărbători minunate alături de cei dragi vouă. Și la mine a fost foarte mișto, a venit și ai mei, am stat cu toții la masă, am fost și la biserică, a fost foarte fain. Măi, dar câteodată parcă ești mai obosit după o vacanță de asta gen Paște, Crăciun, decât după o zi de lucru. Pe cine avem noi aici în vlog? Fiți atenți! Hai, tati mie, zi bună ziua la cameră! Bună ziua! Bună ziua! Și... adevărat am viat, tati mea, ce faci? Rugata! Imediat! Dă-i-a tibi! Zici ceva la cameră, la fanii noștri, să trăiți! Ce face? Zici ce bine arătați! Așa e? Excelent! Roz! Roz! Bonbon! Bonbon! Mi-a fost dor să filmez, mi-a fost dor să revenim aici înapoi, am ieșit așa din ritm. Numai deodată am stat degeaba și parcă am fost mai obosit decât după zi de lucru. Așadar, vreau să trecem direct la ale noastre, așa pășleau. Vreau să vă arăt pe ce am străcat 1000 de lei la Leroy. Se vede? Sigur. A, bun. Suntem la faza de făcut instalația electrică ca să tragem copexul și instalația, ca mai apoi să izolăm. Deci e foarte important. Am pus aici frigiderul, nu știu dacă se vede frigiderul. Să mă orientez un pic așa să cum arată. Un prânjitor simplu cu 5 prize. O priză smart
Pizza Smart, hai să vedem ce e aici. Am la instalație electrică, o am pe categorie, o am așa, am bucătărie, am camera tehnică smart, unde o să fie routerul de net, ce știu, camerele video, DVR-ul, tot asta ce țin de internet și wireless. După aia am dușul, sufrageria, care e efectiv încăperea, garajul, acolo trebuie bec și altele, ce știu. Hai să vedem ce aici. Asta a fost inspirația Dianei să achiziționez asta. E foarte mișto. Eu am zis că pun 5 prize în camera smart, dar nu e nevoie, e nevoie doar de asta, alimentat pur și simplu. Și am două prize normale care îmi trebuiau, plus încă 4 USB-uri. Eu prizele alea vreau să le pun pentru gadget-uri, să încarc telefon, drone, ceasuri, mizerii de astea. Și are și priză de asta USB-C, which is nice. Ok? Opa, așa. Hai să mai vedem. Am luat o lampă foarte mișto, foarte, foarte mișto. O desfacem acum. Asta a fost în jurul la vreo 130 de lei. O pe acolo. Toată punga asta plus 11 lemne de astea. Stai așa. Ioi. Lemne, dai pace. Au fost 1000 de lei, în cap și în coadă. Hai să vedem. Ia așa arată. Asta vreau să o pun unde doar Mediana să aibă loc, să aibă lumină acolo, plus o priză să-și încarce telefonul seara. Ok. Not bad. Cred că e cu LED. Chiar arată bine. O să faci așa și în sus, să zici că lumină de veche, și în jos, și dacă citești cu priză. Foarte mișto. Lampa. Ok. Un spot pentru duș, mare, mare atenție. Este aici o valoare la, se vede, da. Este aici o valoare la spoturile astea, IP-ul ăla, care no, la duș, aici zice că e indicat să-l pui în duș, în toaletă, în ce știu eu, în bucătărie, în baie, unde e umezeala mare, unde se stropește. Așadar, nu se desface. Ba. Ce dor mi-a fost să filmez, să stau aici, să povestesc singur aici, după aia. Iată, uite. Mișto. N-am mai lucrat cu dioduri și LED-uri, cu becuri simple am mai lucrat, o să văd cum e treaba. Bun, deci un spot normal, ăsta o pun în cabina de duș. Dacă tot suntem la capitolul duș, avem aici o pară. O pară care are un buton. Ăsta zice aici for water saving pause. Deci apeși pe ăsta, face pauză. Nu mai închizi tu robinetul. Apeși pe ăsta și se închide para de duș, nu robinetul, și atunci când vrei să reiei dușul, practic nu mai trebuie să reglezi temperatura, că tu când închizi clapeta aia de la duș, practic e posibil să-i schimbi poziția și nu mai ai aceeași temperatură la apă. Ok, bandă izolatoare,
niște doze pătrate. Ăsta e un sistem foarte fain, acum l-am întâlnit. Ăsta e, cred că e scheletul, asta e masca. Priza și doza. Ok. Avantajul ăsta că sunt foarte micuțe, foarte mici. Priza vine în doză, cascuta foarte mică. Peste priză vine scheletul ăsta, în care prins doza și priza. Hai să desfacem. Ce mă enervează, ambalajele foarte puternice. Masca mi-ar fi plăcut să fie un pic mai mică. Na bun, deci avem 4 chestii. Doza, suportul de la nebunia asta, așa. Ok, doza în spate, ceva de genul. Și pe deasupra nebunia asta e și mi-ar fi plăcut să fie doar atâta. Da, nu, n-am ce să fac. Astea erau cele mai mici dimensiuni, dar uitați cât e de mică și ce ușor. A, să văd, poate aș putea să tai din chestia asta, să arate un pic mai bine, mai micuță. Și ca pe un shaker normal. Chestia asta foarte fain, decât dozele acelea foarte mari, ca ăsta, de exemplu. No, putem compara ăsta. Altceva. Două racorduri de duș, niște șoricei, un detector de fum, ăsta mere pe baterii, și are baterie, ok, un cap pe baterie aici, înapoi. Are un pic de alarmă. Păi, incredibil, nu cape. Așa. Și am mai luat niște cabluri. Cablul ăsta 2x1 mm, adică sunt două. Deci am învățat care e diferența între cablu și conductor. Ăsta e un conductor de 6 mm pătrat, pe secțiune, poate duce până la 750 V. Ok, ăsta e tot un conductor de aceeași grosime. Ăsta e un cablu cu două fire. Sunt și cabluri cu trei fire. De exemplu, dacă am tăiat ăsta, pe secțiune ar avea trei fire, care avea și împământarea. Deci, așa. Și cu o bandă izolare, așa, mai luat niște, cum le zic eu, cornere de astea. Așa. Un ștecher. Baterie, două pare de duș. Aici sunt 1000 de lei. Cam atât pentru astăzi. Sper că v-a plăcut vlogul ăsta intermediar. De acum intrăm pe făgaș normal. Am început munca și la cabinet, și la vloguri, și la dubă. Îi dăm bice înainte. Până atunci, nu uitați, dacă vă place ce vedeți, abonați-vă, dați like, share and subscribe, mai ales cei din Hedin. M-a ajutat foarte mult. Salutare, mulțumesc și ne vedem în următoarele vloguri.